Salutare, Cristiani! Astăzi o să fie un scurt anunț. O să vă urez la sărbători fericite, Crăciun fericit. Vreți că mă știu ce v-ați dorit voi. Și vă las un canalul la omul ăla se cheamă Crazy-O. Joacă Minecraft, da, doar Minecraft. Crazy-O se cheamă, nu e cu Minecraft. Și da, să abonați, să dați share, like, subscribe, să vă facă canalul ăla și Carambit. Oasă că Carambit. Hai să vă arăt ce am primit. Dați mai mult. Dați-l acolo. Un mouse. Hai ca să vedeți mai clar. E gaming. Dați cum merg asta aici. Asta e. Vedeți? Și o să nu merge cam bine uitat. Cum se poate asta? Băi. Am oamenii. Hai să uităm de schimbare, să te duci dacă tu vrei patria să te duci din site în față. Ok. Și încă un mouse, o cacă și o tafață. Încă un mouse, acesta este un mouse Canon, e foarte confortabil, uitați-l. Iată să mă uitați. Uitați. Și cea mai tare normă care am primit-o din lume este asta. Asta se apropie de religie. Uitați-l! Calculator! Deci, am calculator acest episod dacă v-a plăcut, să vă abonați, să dați un like și pa, pa!